ziua! Doamna Ioana Constantin, secretar general adjunct al PMP, este invitată mea de astăzi la Puterea Știrilor. Bună ziua și mulțumesc că ați revenit mulțumesc. În studioul nostru. Mulțumesc și eu, cu mare drag. Opoziția pregătește moțiunea de cenzură, mult așteptată moțiunea de cenzură pentru demiterea guvernului Viorica Dăncilă. Câte semnături sunt până în prezent pe această moțiune? Că se tot vehiculează, 237, 234, câte sunt? Da, 237, da, știți, mai important decât semnăturile este să avem voturile. Într-adevăr. Pentru, da, voturile sunt cele care contează, așa cum e și în alegerile celelalte, da? Ați văzut atâția candidați, atâtea partide care vin cu sute de mii, milioane de semnături și la final număr de voturi nu se concretizează. Noi am semnat pentru această moțiune de cenzură, Partidul Mișcarea Populară susține moțiunea de cenzură, vom vota pentru căderea guvernului Dăncilă, așa cum am făcut și la anterioarele moțiuni de cenzură. La un moment dat, dacă vă amintiți, eram partidul care alerga cu moțiunea de cenzură prin Parlament și ruga partidele celorlalte să voteze. Dar trebuie să le spunem cetățenilor că în afară de PMP, PNL și USR, unde suntem foarte siguri de voturile colegilor noștri, nu avem certitudine în ceea ce privește pe colegii de la Pro-România și ce a mai rămas prin ALDE, pentru că acolo este un haos foarte mare și chiar dacă unii dintre ei anunță publicar, susține moțiunea de cenzură, nu ai certitudinea aceasta. Din punctul meu de vedere, nu sunt parteneri de încredere nici măcar în discuția aceasta legată de moținea avem de cenzură. Avem și un istoric, de altfel, cel puțin al domnului Victor Ponta. Așa e, da. Da. Și nu știi niciodată dacă te poți baza sau nu, la fel cum pe Călin Popescu-Tăriceanu, cu atât mai puțin te poți baza. Nu cred că nici dânsul nu mai știe câți parlamentari. Da, nici ei nu mai știu cât sunt, cum am putea cita, da, din... Trebuie însă să înțelegem că e un act de responsabilitate această moțiune de cenzură. Nu trebuie tratată ca un exercițiu electoral, ca un exercițiu de imagine. În primul rând, din punct de vedere economic, situația este destul de proastă și măsurile pe care le-au implementat de-a lungul acestor ani aceste guverne ale lui Dragnea, că au fost mai multe, dar nu sunt benefice, chiar dacă din pix cresc pensii și salarii. Aseară, domnul ministru al muncii Budăi tot cita niște declarații ale unor colegi din opoziție prin care spunea că, domnule, dacă vine opoziția la putere, nu o să mai fie pensiile și salariile, nu o să mai crească. Mi se pare o declarație irresponsabilă din partea unui ministru, pentru că și noi, partidele de opoziție, ne dorim să crească pensiile, să crească salariile, ne dorim ca românii să trăiască bine, dar atâta asta nu timp trebuie cât să avem pe din hârtie. Ce? Da, lucrurile astea nu trebuie să se întâmple pe hârtie. Degeaba crești pensii din pix dacă puterea de cumpărare a românilor scade în fiecare zi, iar asta se vede prin inflația crescută. PMP este printre inițiatori, e semnatar, dar am e semnat, și inițiator. Da, am semnat, am văzut, am colaborat pe textul moțiunii de cenzură. Este finalizat? Textul a apărut ceva în presă? Probabil, nici n-am urmărit ce fragmente au apărut, apar fragmente, presupun, da. Dar colaborăm pe textul acesta al moțiunii de cenzură. Întotdeauna am fost un partener de încredere în tot ce am semnat moțiuni de cenzură ale când, opoziției. Când va fi depusă această moțiune? În funcție, în funcție de cum curg aceste negocieri și discuții la nivelul Parlamentului. Dar cum va arăta noul guvern? Ați discutat cu PNL-ul, cu USR-ul? Cine va face parte din noul guvern? Au existat ceva discuții, dar știți, una dintre chestiunile pe care noi le-am cerut Partidul Mișcarea Populară este aceea de a exista un minister pentru relația cu Republica Moldova, pentru că noi suntem singurul partid care are prin statut ca obiectiv de țară această unire, unirea Republicii Moldova cu România, reîntregirea țării. Și este o condiție importantă sau este o chestiune la care ținem foarte tare aceasta a reîntregirii țării și credem că este necesar un astfel de minister dedicat relației noastre cu Republica Moldova, unirii Republicii Moldova cu România. Cel mai important este să avem un guvern care să lucreze în folosul oamenilor, un guvern mai suplu, pentru că am văzut în ce mod l-au lărgit astfel încât să fie toți baronii mulțumiți, foarte mulți secretari de stat, foarte mulți oameni prin ministere aduși din baronetele acestea, fără niciun fel de competență. Mai țineți minte, la un moment dat era o domnișoară specialistă în ceva, de-astea, nu știu, energetice sau ceva de genul ăsta, consilierul primului ministru. Trebuie să fie oameni competenți în primul rând acolo și cred că un număr mai mic de ministere este absolut necesar. De altfel, în Uniunea Europeană nu există nicio țară care să aibă un număr atât de mare de ministere într-un guvern.
Nu mai vorbim de bugetari cât sunt. Da, bine, aici trebuie filtrat, pentru că ei spun mereu, PSD-ul spune mereu, a, dacă vin partidele de opoziție, o să dea oamenii afară, o să tai salarii. Nu e adevărat. Noi ce vrem este să existe concursuri pentru ocuparea acestor poziții și trebuie făcută totuși o evaluare, pentru că degeaba mi-l aduci pe Andrușca de la Neamț ministru și el își mai aduce încă 50 de oameni care sunt la fel de competenți între ghilimele cum este el, pentru că nu e nevoie de acești oameni. De multe ori avem 5 oameni care sunt responsabili de același lucru și în final nici măcar nu este realizat acel lucru. Deci ne trebuie concursuri transparente și corecte în întreaga administrație publică, trebuie făcută o reevaluare la nivelul funcționarilor, așa cum trebuie făcută o reevaluare urgentă la nivelul Ministerului Afacerilor Interne, unde peste 60% din șefi sunt interimari. Acolo trebuie organizate concursuri pe bune, corecte și transparente. Noi nu avem nici ministru acum. Bine, nu avem nici ministru. Adică, nici la educație. Sunt da, și a început anul școlar și începe și anul universitar, exact. Și sunt tot felul de decizii care trebuie luate, dar știți, este foarte grav în momentul de față că se aruncă vina de la, fac un ping-pong aici și guvernul și președintele legat de ministrul de la MEA, iar PSD-ul și cu doamna Dăncilă folosesc asta, dar este o falsă problemă prezența sau neprezența unui ministru la MEA în acest moment, pentru că problema de fond nu se rezolvă. Noi trebuie să reformăm întreg ministerul acesta al afacerilor interne, trebuie reevaluați toți angajații și trebuie regândit întreg sistemul, pentru că am văzut în ce hal a ieșuat cazurile acestea, Caracal, Dâmbovița și vedem de fapt că avem o problemă de siguranță națională în acest moment și mie mi se pare că România sigură trebuie să devină un obiectiv foarte important despre care nu trebuie doar să vorbim, trebuie să implementăm niște lucruri, bugetele trebuie stabilite astfel încât acești oameni, acești angajați să aibă echipamentele necesare și să fie bine trainuiți, instruiți. Ei de fapt cheltuiesc acești bani care sunt destinați trainingurilor, instruirii, folosesc acești bani pentru tot felul de schimburi de experiență care în fapt sunt niște vacanțe exotice de care se bucură acești oameni pe interimate, dar și cu prieteni lor angajați acolo, de la amante la tot felul de rude și vecini. Referitor la discuția pe moțiune, ați luat în calcul o variantă de premier, ați discutat, s-a vehiculat numele lui Ludovic Orban. Ar susține PMP în cazul în care... Astea sunt discuții care curg în continuare și nu m-aș hazarda. Întâi trebuie să vedem să reușim să depunem această moțiune de cenzură. Au existat discuții, dar nu aș vrea să le... Deocamdată nu le arunc în spațiul public până când ele nu se finalizează. Din acest nou guvern ar face parte și Pro-România și ALDE? Pentru că sunt, cel puțin la nivel declarativ, semnatari. Da, bun, da. La nivel declarativ e simplu să faci multe lucruri în România, nu, din punctul meu de vedere nu trebuie, adică nu aș discuta sub nicio formă cu ALDE și cu Pro-România. ALDE a fost deja acolo. ALDE a fost parte la această guvernare ineficientă, pe alocuri ticăloasă. Pe care o neagă mai da, mult. Ei acum nu mai știu, nu mai sunt de acord cu nimic din ce s-a întâmplat, dar au fost acolo și au susținut de la Ordonanța 13 până la Ordonanța 114. Miniștrilor au fost acolo, în cabinetele acelea de la Grindeanu până la Dăncilă. Deci, bine, ei sunt singurii care chiar știu cu adevărat de ce această guvernare este un dezastru, pentru că au fost parte la ea. Ce să mai fac încă o dată cu ALDE? Să facem ce? Să continuăm acest dezastru? Deci nu se vor regăsi cele două partide. Dacă mă întrebați acum pe mine, nu au ce să caute ALDE și Pro-România într-un nou guvern. Ne apropiem de startul campaniei prezidențiale. Mai e doar o lună? Mai puțin de o lună? Cum se pregătește Partidul Mișcarea Populară de momentul din noiembrie? Da, candidatul nostru este Teodor Paleologu, un om care a studiat și a lucrat 19 ani în străinătate, s-a întors în România, este altceva decât tot ceea ce vedem pe scena politică de acum, de foarte multă impostură, iar Teodor Paleologu vine pentru a restabili tot ceea ce înseamnă meritocrație, educație, respect, și unul dintre obiectivele lui Paleologu este acela de a restabili demnitatea statului român, pentru că, din păcate, toți acești impostori și toți acești oameni care au avut interese personale înainte de a servi interesele țării, au redus foarte tare demnitatea și autoritatea statului. Și aceste lucruri trebuie urgent restabilite. Suntem și noi în prima campanie, am depus candidatura domnului Paleologu, peste 360.000 de români au semnat pentru această candidatură. Avem întâlniri săptămânale în teritoriu, în fiecare weekend suntem în diferite zone ale țării. Unde... Cum reacționează oamenii la candidatura lui Paleologu? Este foarte bine primit și
cele mai dese remarci ale oamenilor sunt acelea că se bucură că cineva ca Teodor Paleologu a decis să se înscrie în această cursă și a decis să se pună în slujba oamenilor, pentru că noi considerăm candidatura lui Teodor Paleologu un act de responsabilitate și de respect față de români și față de România în toată această mare de impostură, repet. Pe ce teme va merge Partidul Mișcarea Populară în campanie? Teodor Paleologu are trei valori principale pe care poate le-ați văzut pe afișele care sunt deja prin oraș. Respect, educație și performanță sunt până la urmă valori de dreapta, în primul rând. Teodor Paleologu, la fel ca și PMP, suntem de dreapta. Educația este una dintre temele principale. O altă temă importantă este aceea a restabilirii demnității statului și aici vorbim și despre politică externă, unde președintele în general are atribuții foarte importante. De altfel, Teodor Paleologu vorbește și despre importanța reformei Constituției, pentru că se vede acum că în unele puncte Constituția nu mai este suficientă așa cum este și în acest moment. Și e clară, aș adăuga eu. Da, și atunci trebuie făcută o dezbatere serioasă, transparentă, despre ce aspecte trebuie modificate, astfel încât lucrurile să funcționeze cum trebuie. Deci, educație, zona aceasta de politică externă, restabilirea demnității statului și, desigur, tot ceea ce înseamnă relația între instituții și relația președintelui cu cetățenii. Pe educație are câteva măsuri pe care ar vrea să le impună? Are un plan de acțiune pe care îl vom prezenta public în curând și de asta nu aș vrea să intru, aș vrea să prezinte, dar Teodor Paleologu este în primul rând un om care are o școală privată, cum îi place să spună, la Casa Paleologu, ține cursuri, aproape 6.000 de cursanți au fost la Casa Paleologu, ceea ce înseamnă că are și această viziune sau expertiză și din zona privată, care poate să fie adusă în zona inclusiv de școală publică, educație publică. Trebuie să înțelegem că în România, pe legea educației, aceea făcută pe vremea lui Funeriu, pe această lege s-au produs 500 de modificări pe care le-a produs actuala putere de-a lungul anilor. 500 de modificări pe o lege înseamnă efectiv ciopărțirea acelei legi. Nimic nu mai face sens. Exact. Deci, efectiv, acum, într-adevăr, nimic nu mai face sens în această lege și în modul ei de aplicare. Dar nu e vorba numai despre lege, e până la urmă vorba despre întreaga filozofie a sistemului de educație din România, care nu este centrat pe elevi, din păcate, și nu mai corespunde nevoilor sau cerințelor pieții într-o lume globalizată. Elevii, din păcate, nu mai sunt pregătiți și, nu știu, nu au fost niciodată pregătiți, poate suficient, dar nu sunt pregătiți pentru a face față cerințelor pieței din România, din Europa, pieței globale. Eu mă uitam și nu îmi vine să cred că în continuare manualul de economie de clasa 11-a tratează studii de caz în economia comunistă și spune că România se pregătește să intre în Uniunea Europeană. Este inadmisibil ca aceste manuale să nu fi fost verificate, să nu fie actualizate și reavizate de Ministerul Educației. Ele sunt aceleași manuale după care am studiat și eu când eram în clasa 11-a și studiam economie. Nu mai spunem de formele de examinare, că se schimbă de la un an la altul. Asta spun, că nu corespund. Iarăși trebuie făcut o verificare și la nivelul universitar a doctoratelor. Aici e o întreagă discuție. În afară de scandalul public sau discuția publică, nu s-a întâmplat nimic în mod real. Deci trebuie făcută o reevaluare a acestor doctorate, pentru că sunt foarte mulți impostori pe scena publică. Ei s-au împăunat așa cu aceste doctorate, dar asta nu-i tot. Au și câștigat bani foarte mulți având aceste doctorate. E chiar cazul cu Împănașul. Acum, bine, nu e de doctorat, e de licență. Da. Da, dar vedeți aici... Și a reușit totuși să predea la niște instituții. Am înțeles totuși că cel puțin SNSPA-ul înțeleg că a negat că ar fi predat vreodată. El așa afirmă. Da, eu cred că mai degrabă a fost pe niște proiecte dintre acestea pe fonduri europene. Nu cred că a predat totuși la SNSPA. Totuși să nu cunosc, ai o licență, da. Și să... Da, e adevărat, dar aici nu știu cât e vina. Nu aș merge folosind neapărat numele Cumpănașul. Este exemplul pe care l-avem acum pe masă. Dar cred că este o problemă de sistem, pentru că eu sunt convinsă că mai există și alți Cumpănași. Da, la fel cum există mai mulți de portocală de la Ploiești, există în întreaga România, așa cred că există și mai mulți Cumpănași. Și asta e o problemă a sistemului. În mod normal, nu ar trebui ca acești oameni să poată accesa astfel de granturi, nu ar trebui să poată accesa, sau mă rog, nu aceste poate pe fonduri europene, dar în fine, nu ar trebui să aibă acces la atât de mulți bani publici, să nu se transforme, să împăuneze în tot felul de experți în administrație publică, experți nu mai știu ce, ei să învețe alți oameni, ei neavând de fapt o diplomă în spate. Deci asta doar un bacalaureat. Asta e o problemă angajatorului, da? Pentru că noi două, dacă mergem să ne angajăm undeva, ne vor cere diplomele de bac, de licență, de master,
E, statul, din păcate, văd că nu face asta. Spunea, cine ești? A, te cunosc eu pe tine de undeva, din zona publică. Foarte bine, vine încoace că avem niște contracte să-ți dăm. Deci aici trebuie să ne uităm mai degrabă la incapacitatea instituțiilor statului, da, de a respecta niște criterii, niște cerințe și nu neapărat la X sau Y personalizat, pentru că, sigur, mai sunt și alți cumpănași în România. Cum vă explicați numărul mic al înregistrărilor pentru votul din diaspora? Vor fi trei zile de vot, da, dar aparent două zile jumătate. Da, da, o șmecherie a PSD-ului care, deci nici măcar trei zile întregi nu sunt, sunt două zile și jumătate, ceea ce a făcut să fie foarte greu pentru diaspora să, sau pentru instituțiile diaspora să închirieze acele săli, că două zile și jumătate nu e chiar foarte simplu, dar prima lege a votului prin corespondență a fost îngrozitoare, foarte birocratică, presupunea mai multe drumuri decât dacă s-ar fi dus oamenii să voteze clasic la secția de votare. Ceea ce a făcut ca românii din diaspora să nu mai aibă... Să fie descurajați. De ce să te duci, să te înscrii dacă știi oricum că e birocratic? Deci cred că odată ăsta ar fi... Unii au joburi, au... N-au timp să se plimbe și să plimbe hârtii. Deci odată ar fi chestiunea asta că a rămas o reminiscență a legii votului prin corespondență din 2016, care a fost un eșec. A doua chestiune legată de promovare. AEP-ul și-a făcut treaba, ei au încercat să promoveze, dar aici vorbim de guvern. Guvernul nu a reușit să promoveze suficient posibilitatea românilor din diaspora de a se înregistra. Sigur că asta a revenit ca obligație cumva și partidelor, dar până la urmă instituțiile statului a trebuit să aibă buget pentru așa ceva. Și a treia chestiune este aceea legată de faptul că în momentul în care vine Teodorovici și spune că ar vrea și el să vadă registrul ăla ca să mai pună niște taxe și impozite românilor din diaspora, s-ar putea ca oamenii să nu dorească să se mai ducă să se înregistreze și să prefere să meargă să voteze clasic la secțiile de votare, care eu cred că nici data aceasta nu vor fi suficiente și vor presupune la fel de multe cozi. Vom avea cozi, pentru că eu anticipez că va exista acea problemă cu tabletele, pentru că a fost o perioadă, nu știu dacă s-a schimbat ceva, dar tabletele erau sechestrate la Comisia Specială pentru Fraudarea Alegerilor sau ce a făcut doamna Olguța Vasilescu în Parlament, dar nu știu ce le-au luat pe toate. Adică nu puteau să ia 5 tablete să testeze, trebuia să ia toate tabletele și înțeleg că STS-ul a spus că nu mai poate să recalibreze aceste tablete. Deci, pe de-o parte, mai au problemele acestea. Mai e o problemă legată de reprezentanții în secțiile de votare. În speță PSD-ul spune că își trimite oamenii în secția de votare și nu trimite. Și în momentul în care tu la masă ai numai 5 reprezentanți în loc de 9 sau 7, da, ai 3, evident că procesul de votare este îngreunat. Deci să ne așteptăm la cozi și de data aceasta. Siguranță. Cele trei zile nu vor schimba nimic? Ok, s-ar putea să fie cel puțin în primul tur, s-ar putea să se voteze mai ușor totuși în diaspora. Dar prezența credeți că va fi la fel de mare ca la europarlamentare? În primul tur nu, dar în al doilea tur, acum depinde și de cine va ajunge în turul al doilea, dar mă aștept în turul 2 să avem o prezență ridicată la vot. Pe final, aș vrea să discutăm și despre verdictul dat în primă instanță de judecătorii Curții de Apel București în cazul domnului Traian Băsescu. Magistrații susțin că fostul președinte a colaborat cu securitatea. Dumneavoastră, cum vedeți acest verdict? Am văzut și declarațiile președintelui, care de altfel neagă și spune că ar fi un complot așa politic în această perioadă de campanie. Lucrurile sunt foarte clare. Președintele Traian Băsescu a avut 4 sau 5 adeverințe de necolaborare cu securitatea, pentru că președintele Traian Băsescu a candidat de-a lungul anilor la diverse funcții în statul român și de fiecare dată a primit aceste adeverințe de necolaborare. Va face recurs în acest, așa cum a anunțat. Așa și a anunțat, da. Noi să nu uităm totuși că la momentul în care a venit președintele Băsescu, aveam un anumit număr de volume și se știa mult prea puțin despre ce însemna colaborarea cu securitatea. Deci în zona aceasta președintele a dispus să se lărgească, s-a dublat sau s-a triplat numărul de dosare care au ajuns în atenția CNSAS-ului și avem un articol foarte interesant semnat de Florian Bichir, care a făcut parte la momentul acela, da, din CNSAS și povestește cum s-a produs până la urmă accesul CNSAS la aceste dosare, cum au fost ele aduse și până la urmă nu trebuie să uităm un lucru esențial. Președintele Traian Băsescu este cel care a condamnat comunismul. Este singurul președinte de după 90, da, care a venit și a condamnat în Parlamentul României comunismul. Această navă, România, a fost întoarsă de la est spre vest și cu fața spre NATO de președintele Traian Băsescu.
dacă acum niște instituții înțeleg să se răfuiască între ele și să folosească un fost președinte de țară în această răfuială, mi se pare dezamăgitor. Deci credeți totuși că este o răfuială? Eu cred în asta și mai mult decât atât, aș vrea să ne explice cineva public cum se poate, ca de 4 sau de 5 ori, că nu mai țin foarte bine, un candidat, că așa era Traian Băsescu atunci, să primească adeverință de necolaborare cu securitatea și după mulți ani să venim cu o astfel de decizie. Păi și care credeți că e miza? Nu. Cine ar fi implicat? Cine ar vrea? Nu-mi plac aceste discuții. Eu sunt un om care crede în justiție și în instituțiile statului și cred că acestea trebuie să-și facă treaba. Și nu reușesc să înțeleg cum e posibil ca de 4-5 ori, nu odată, nu accidental, ci de 4-5 ori să dai astfel de adeverință și apoi să vii să spui că există o problemă acolo. Pentru mine și cred că pentru foarte mulți români, președintele Traian Băsescu rămâne înainte de orice președintele care a condamnat comunismul și cel care a întors nava, care era cu fața spre est, spre vest și a ținut acest drum, spre vest, spre NATO. Vă așteptați să afecteze, nu știu, în această campanie Partidul Mișcarea Populară, această decizie dată de magistrații? Nu, nu afectează cu nimic. Deci nu credeți că va avea efect în vreun fel în campanie? Nu văd de ce. Doamna Iona Constantin, eu vă mulțumesc pentru prezența dumneavoastră, ca de fiecare dată alături de noi, și vă mai așteptăm. Vă mulțumesc foarte mult! Vă mulțumesc.